Mamă! Nu te iei mâini. Upa! Hei, hei, hei! Capte gros! Iau mâini! Doi! Și s-ar ca placa în jurul! Păi care timpul i-a arătat? Era un pas. Ți-a arătat, ai văzut. Oricum era 1 și 3 de 2. Înțelegi? Deci, bă, Care era primul? Care era? Primul fizică era primul fanzei. Bă, Hai să știu care vrea. Vrei să filmezi? Voi vă continuăm. deci care Oricine poate. Nu, e cam doi, pare, tu zici așa, eu vreau să zic așa, zic că tu acord, bă, zicem așa. Hai scris, că cum mi-a ruinat. Eu te filmez pe cum de puțin. Hai, mișcare, să vă mișcare. Bă, stai că nu se miște așa. Te duci în masa asta, zici că... Bă, nu se miște așa. Hai mă, Căsariu! Lasă mă ăsta? Hai, mai zi o dată. Păi 15-0 frate. Stați acum. Nu e pe 0? Nu. E 1, 2 și 3. Ulane. Da, ce ți-a arătat 0? Să și vorbiți. Arătați numărul de acum. Acum să nu-l văd. Dacă mă văd să-mi pun ochelarii și mă văd în mine. Tati, bă, totul nu mai ți-ar spune aici, că mă lovești ea. Dați peste. Bă, ce nu știu să zic, să ne zică. Nu mai pot ce de spate. Zi! Zi, mă! Zi, mă! Hai, mă, nu zic eu dacă. Oi, frate! Cât era? Zi, morți, mă, zi tu! A, eu vin. Că eu sunt și impresat aici, e nu mai vreau să mă Ce mă zic. Te arăt. Bă, dar de câte ori frate. Face colecție. Asta bagă botul. Poate că a început să-ți dea limb la coaie. O seară de vis. Da. Stai! Super, stai cu mine! Da! Pic de Unu la unu! Hai să vezi asta cum s-o vede când o dau cu capul. Bă, eu nu mai stau. Când am văzut că vine, gata. Nu știu cum să vă explica, nu mai stau. Nu mai râd la Hai că-s pe Joker. Nu pe scoaile, din care. Nu mai sunt iar în ăsta. Dar lasă-l pot să arăt să arăt. La brutalități. Mamă, mi-a tras un călpin în cap. Nu, mă! Vrei? No! Bă, stai drept, din gură! A zis tot, mă! Bă, stai drept, din gură! Lasă-mă pe mine să vorbești! Nu mă sună. Nu! Poate că nu cu bata. Nu mănânci? Te-ai băgat pe acum, să mai am nu doi pe aia, ești nebun! Bă, Să mă arăt dacă mă arăt din mă mereu. hai să lasă-mă pe mine să vorbești, acum mă lași pe mine, da? Mă lași pe mine, Sau să pișe. hai să mai spun și bă. Bine. Pe unde? Apărit? Sau să piși. Haideți, mă! Haide, mă!
Hai, Patrick, bagă busul. Și tu te-ai sus și țigani? Haideți, nu. Octa. Gata, mă? Nu mai să nu mai să nu! Deci dacă s-a I-ai arătat! I-ai arătat! Hai să mă rog! Hai să mă rog! Nu merg mult. Ai făcut de asta, Ia oprește oricum. mai